care pretutindene ești și pe toate le plinești, vistierul bunătăților și dătorile de viață, vino și te sălășluiește pentru noi și ne curățește de toată întinăciunea și ne mântuiește, bunule, sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Cu noi este Dumnezeu, cu al Său har și cu a Sa iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bine ați venit la întâlnirea noastră dedicată, cum vreți. Cum Reiau. Bine ați venit la întâlnirea noastră dedicată prezentării cursului Teantropia, o metodă de predare din perspectivă ortodoxă, creștin-ortodoxă. Ne aflăm în derularea primului modul și cea de-a 5-a lecție, în seara asta, încheie modulul numărul 1. Da. Care are caracter teoretic. Cursul este conceput pe 3 module, iar cel de-al doilea modul deja face un pas mai mult către conținutul concret al metodei de predare, ca cel de-al treilea modul să fie dedicat exclusiv practicării metodei Teantropia. Așadar, cea de-a 5-a lecție din primul modul poartă titlul de Normalitatea Sfințeniei. Chiar dacă poate suna pleonastic, Sfințenia fiind normal, după înțelegerea spirituală, însă în ziua de astăzi, cum Sfințenia nu își are o preocupare cotidiană și a intrat chiar în desuetudine, e nevoie să precizăm că este normală și că e bine să fie în atenția noastră. Iar în economia cursului este nevoie de această precizare, deoarece am urmărit ca profesorii care vor aplica această metodă să fie înscriși, să se afle pe calea, având ca țintă Sfințenia, în virtutea poruncii lui Dumnezeu, care a zis că să fim desăvârșiți precum Dumnezeu Tatăl desăvârșit este. Taina lumii și cea a omului se întrepătrund în conștiința umană. În conștiința aceea în care nu există păcat, nu există nici moarte, întrucât numai păcatul produce moartea, doar păcatul este singura pricină a morții. La fel, nepăcătuirea și anume desăvârșita sfințenie, ele și o exprimare paradoxală și tot cu tentă pleonastică, este singura cale de dobândire a nemuririi. Cum s-ar simți un creștin ortodox în prezența Dumnezeu omului Hristos? Se simte sau se percepe pe sine ca fiind cu totul păcătos în conștiința sa. Acesta este sentimentul, atitudinea, gândirea, felul de a vorbi, în spovedania sa, în întreaga sa ființă. Acest sentiment al totalei păcătoșenii, subliniind nedesăvârșirii personale, aparține fiecărui ins în prezența preadulcelui Domn Iisus Hristos, care este sufletul sufletului omului și inima inimii sale, în expresia Sfântului Iustin Popovici. Dacă simțirea stării păcătoșenii nu există permanent în orice om, ca la sfinți, măcar la vremea judecății particulare este simțită de fiecare om. Și adaugă aici, și ori de câte ori suntem cuprinși de Harul Dumnezeu într-o
rugăciune mai aparte, într-o trăire a rugăciunii mai aparte, că este în rugăciunea particulară sau că este în cadrul unei slujbe în comun, la Sfânta Liturghie sau la altă slujbă ținută în biserică sau într-o altă, într-un grup mai mare, acolo se simte prezența lui Dumnezeu și sufletul se confruntă ca și cum ar fi judecata în acel moment. Cercetați oricât și oricând, pe scurt sau mai amănunțit, rugăciune de pocăință, odele, imnele, stihirile acatistelor și paracliselor și veți constata de îndată că sentimentul de păcătoșenie constituie o sfântă îndatorire și o realitate a rugăciunii Sfinților imnografi care au alcătuit sub inspirația Duhului Sfânt slujbele, acatistele și paraclisele. De aceea ar trebui ca starea de pocăință să fie pilduitoare pentru fiecare creștin ortodox, fără excepție. Astăzi a fost prăznuit alături de Sfânta Mare Muceniță Varvara și Sfântul Ioan Damaschin, care a fost alcătuit octoihul și slujbele de mormântare. Sfântul Ioan Damaschin le-a alcătuit. Calea conștientizării stării de păcătoșenie a fost răbătută de către nemuritorii noștri dascăli, Sfinții Părinți, care pururea ne călăuzesc și ne învață pocăința. Evanghelia nu minte când spune că, oricât de mare ar fi desfrâul sau apostazia, nimic nu îi poate împiedica pe creștini să dobândească sfințenia dacă vor, dacă se căiesc cu fapta. Traseul curricular al vieților sfinților ne stă mărturie. Mai înaintea noastră, în mod pilduitor, sfinții au trecut de la moarte veșnică la viață veșnică. Din pricina faptului că omul este o ființă supusă păcatului și morții, nimeni dintre oameni nu a îndrăznit vreodată să spună: eu sunt viața. Dumnezeu, omul Hristos, a spus însă: eu sunt viața. El a spus pe bună dreptate că este viața, pentru că a biruit moartea prin învierea sa și s-a dovedit a fi veșnic viu prin înălțarea sa și prin șederea lui de-a dreapta Tatălui Ceresc. Din această pricină, Hristos este de asemenea viața și criteriul vieții. Tot ceea ce nu vine din El este mort. E foarte șubredă pe asta. Să nu ne trezim și noi la parter. E șubredă. Ați văzut cum face un pas să pici cu tot așa. Vibrează toată clădirea. Na. În Hristos își află rațiunea, fiindcă în El se află și veșnicia dumnezeiască. Doar când este luminată cu lumina Dumnezeu omului Hristos, lumea își deschide floarea existenței sale și în felul acesta își revelează adevăratul ei sens și valoarea. Iată de ce Mântuitorul a spus: eu sunt lumina lumii. În Dumnezeu omul Hristos și într-o lumina sa omul și-a deschis ochii pentru prima oară și a văzut lumina, înțelegând în același timp adevăratul sens al luminii. Există o anumită măsură a înțelepciunii dumnezeiești și o anumită rațiune, o anumită rațiune ce pătrunde în întreaga creație. Ea este răspândită de către Hristos însuși, de către veșnicul Logos al lui Dumnezeu și tocmai din această pricină se spune în Sfânta Evanghelie: toate prin El s-au făcut. Rațiunea și înțelepciunea din această lume și de întreaga creație sunt evidențiate în lumina Logosului întrupat. Hristos, ca persoană divină umană, este cea mai valoroasă și sfântă dintre toate ființele și ca atare
El reprezintă în același timp criteriul de vârf al tuturor valorilor adevărate. În această lume, în sens logic, orice ființă inferioară Dumnezeu omului Hristos nu poate deveni criteriul tuturor valorilor, fiindcă cel ce reprezintă valoarea de vârf nu poate fi altcineva decât persoana Dumnezeu omului Iisus Hristos însuși. Omul comun, adică omul căzut în păcat, nu poate reprezenta criteriul suprem, întrucât valoarea sa este inferioară celei, repet, tocmai ca să subliniez, al Dumnezeului om Hristos însuși, care este fără de păcat. Dumnezeu, omul Hristos, reprezintă criteriul cel mai înalt a tot ceea ce este divin sau uman, atât în această lume cât și în cealaltă, doar pentru faptul că El reprezintă ființa cea mai valoroasă și mai sfântă dintre toate. Istoria nu cunoaște un Dumnezeu mai mare decât Hristos și nici un om mai mare decât El. Dumnezeu, omul Hristos, a revelat în sine atât simultan cât și complet pe Dumnezeu și omul. De aceea nu există Dumnezeu fără Dumnezeu, omul Hristos, și nu există nici om fără El. Dumnezeu, omul Hristos, are dreptul de a fi model al desăvârșirii, după Matei 5:48, ca fiu al lui Dumnezeu Tatăl, și a așezat dumnezeiască desăvârșire de rețel al vieții și al tuturor strădanilor omenești. Iar realizarea sau atingerea acestei ținte de a ajunge desăvârșit ca și Hristos omul, din perspectiva omului creat, este asimptotică, tangentă la 90 de grade. Așa e? Adică, ați văzut, vă amintiți din școala generală și ca profesori care sunteți și predați, știți asta, că graficul acela cu X și Y și rezultanta cum e transferată de tangent de 90 de grade este o săgetuță care se unește la infinit, da, cu axa graficului, cu axa cu Y-ul, da? Cum îi zicem, abscisă? Ordonată Y. Ai ordonata. Și X-ul abscisă. Așa. Făcând acest lucru, Dumnezeu le oferă oamenilor în același timp toate mijloacele necesare și întreaga putere cu care se poate realiza cui dorește dumnezeiasca desăvârșire. Care sunt mijloacele sfințeniei? Sfintele virtuți sunt mijloacele sfințeniei și sunt izvorâte din Evanghelie. Credința, dragostea, postul, rugăciunea, smerenia, umilința, compasiunea, bunătatea, nădejdea, răbdarea, adevărul, dreptatea, etc. Punerea în practică a virtuților creează un om sfânt, desăvârșit și împlinit. Un astfel de om cunoaște sensul adevărat al lumii și al vieții și trăiește cu întreaga sa ființă îndreptată spre realizarea sfințeniei în câmpul activității omenești prin sfințirea lumii. Format prin Sfintele Virtuți, un astfel de om dobândește neîncetat în existența sa toate puterile nemuritoarele veșnicului Dumnezeu omul. Astfel, așa cum i-a și anunțat pe apostol că mai mare decât acestea veți face. Când se minunau de câte o minune pe care o făcea Hristos, i-a asigurat că și ei vor face minuni și mai mari decât acestea. Că, uite, a înviat din morți Hristos, pe fiica lui Iair, tânărul din Nain, nu știu ce. Dar umbra lui Petru învia morții. Adică e un plus în treaba asta. Nu că Petru ar fi dobândit mai mare putere, dar ca exemplificare și susținând afirmația Mântuitorului. Astfel, deja din această viață se simte nemuritor și veșnic într-o măsură îngăduită de Dumnezeu. De aceea El vede în orice om o ființă nemuritoare și veșnică după chipul lui Hristos. Bătrânul nostru, Părinte Adrian Făgețeanu, zic așa pentru că bătrân l-am cunoscut, înțelept l-am cunoscut, zicea, când întâlnea, mai ales tineri, le spunea, le declara, ce mă bucur că te-am cunoscut încă din viața aceasta. Punea început veșniciei și nu-l mai scotea. Inima Părintelui Adrian avea numai intrări pentru veșnicie.
Virtuțile evanghelice sunt purtătoarele luminii dumnezeiești. Fiecare dintre ele insuflă în om o rază de lumină harică. Drept consecința acestei stări, Sfântul iradiază, iluminează și îndreptează toată atenția către Hristos, izvorul sfințirii sale. Aici e pericolul, iar fac o paranteză, dar simt nevoia să fac această paranteză, pericolul vedetismului duhovnicesc, pe care unii acum, mijloacele astea, media, internet, facil, ajung să devină vedete populare duhovnicești. Aici este pericolul, să atragi atenția și toată lumina asupra ta ca persoană. Ori Sfântul este transparent, prin Sfânt se vede lucrarea lui Hristos și lauda așa ca la icoană. Sfântul devine o icoană, un mediu transparent prin care se vede Hristos și lucrarea sa. El poartă în sine lumina lumii, iar lumina iluminează întreaga lume așa încât și el să-și poată vedea sensul și valoarea sa veșnică. Lumina lumii este în același timp lumina vieții. Ea iluminează calea ce conduce la nemurire și la viața veșnică. În lumea noastră omenească, lumina și viața sunt sinonime. Cum sublinia foarte bine Părintele Dumitru Stăniloae, că în limba română cuvântul lume vine de la lumen, lumină. Sfinții Bisericii Ortodoxe sunt o dovadă a ceea ce afirmăm mai sus. Acum, educația creștină și practica vieții nu reprezintă nimic altceva decât prelungirea și iradierea Sfințeniei. Sfântul emite lumină și datorită acestui lucru el luminează și educă. Educația presupune Sfințenia în întregime. Adevărata educație ne oferă, de fapt, Dumnezeu prin Sfinți. Fără Sfinți nu există adevărați dascăli și educatori. Nici nu există adevărată educație fără Sfințenie. Fără de lumină nu există iluminare. Sfințenia este sfințenie prin intermediul dumnezeieștii lumini. Adevărata educație și adevărata iluminare nu sunt nimic altceva decât o iradiere a Sfințeniei. Doar Sfinții sunt cu adevărat iluminați. Sfințenia trăiește și respiră prin lumină, strălucind și învățând în același timp. Există, prin urmare, o identitate comună Sfințeniei și iluminării. Cu adevărat, deci, educația înseamnă iluminare prin sfințirea în Duhul Sfânt, care este vehiculul și creatorul Sfințeniei și al luminii cunoștinței. Întrucât ei sunt sfințiți și luminați de Duhul Sfânt, sfinții sunt și adevărați dascăli și educatori, după cum spune Părintele Constantin Galeriu. Deci, adevărul evanghelic și dumnezeiesc, ce ai vrut să zici aici, mă? Ai pus în antiteză viața și moartea, așa-i? Așa, viața, moartea, sfințenia, păcătoșenia, pentru o memorare mai ușoară și vizuală. Ce sunt creștinii? Acesta e cuviosul Gherontii. Da. Creștinii sunt purtători de Hristos și datorită acestui fapt sunt purtători și posesori în potențialitate ai vieții cele veșnice încă de la botez. Iar însușirea veșniciei este după măsura credinței și a sfințeniei care vin din credință. Sfinții sunt creștini desăvârșiți, fiindcă ei au fost sfințiți în cel mai înalt grad prin nevoințele Sfintei Credințe în Domnul Hristos cel înviat și pururea fiitor, iar moartea nu are nicio putere asupra lor, fiindcă moartea lor devine o moarte sfântă. Da, e pus imaginea aici. Și pentru mine, formatul e la prima vedere. Cuviosul Gheronte, expresia asta e minunată. Moarte sfântă. E un paradox. Viața sfinților este cu totul ascunsă în Domnul Hristos. Iar pentru acest motiv, viața lor este întru totul viața lui Hristos. Gândirea lor este întregime gândirea lui Hristos, iar modul lor de percepere este cel al lui Hristos. Paranteză. Să știți că noi, cei care ziceam, acum știu eu, 20 de ani, obștea tânără, ziceam de la Antin, noi căutam să dobândim gândirea părinților. Părintelui
Sofian și Părintele Adrian. Să dobândim modul lor de gândire. Asta era preocuparea noastră. Așa trebuie să fie preocuparea, de fapt, pentru că ei aveau mintea lui Hristos și era mai ușor de imitat un om decât Hristos de-a dreptul. De aceea viețile Sfinților nu reprezintă nimic altceva decât viața Domnului nostru Iisus Hristos, repetată în mod particular, în cazul fiecărui Sfânt, într-un grad mai mare sau mai mic, sub o formă sau alta. Mai exact, este viața Domnului Hristos continuată prin Sfinți, viața Logosului, a Dumnezeu nostru întrupat, a Dumnezeului omului Iisus Hristos, care s-a făcut om. Am folosit tehnica asta a repetării unor expresii și a sublinierii, am observat că așa face Sfântul Iustin Popovici. Și într-adevăr, e principiul de bază al învățării, repetarea. Și revenirea asta circulară, mereu concentrică din ce în ce spre centru. Ca om, El ne-a putut dărui și transmite viața sa divină. Ca Dumnezeu, prin viața sa, El ne-a putut sfinți și ne-a putut face nemuritoare și veșnică viața noastră pământească, omenească pe pământ. Cum zice la Evrei, și Cel ce sfințește și cei ce se sfințesc, dintr-un unul sunt toți. Domnul Iisus Hristos a făcut acest lucru posibil și realizabil în lumea noastră din momentul în care El s-a făcut om, a luat trup și sânge și în acest fel a devenit frate al omului, un frate după trup și sânge. După ce s-a făcut om, rămânând Dumnezeu Fiul Tatălui după ființă, Dumnezeu omului Iisus Hristos a dus pe pământ o viață sfântă, fără de păcat, divină umană, iar prin această viață, prin moarte și înviere, a nimicit pe diavolul și domnia sa asupra morții și prin acest fapt el a dăruit și își dăruiește permanent energiile sale pline de har celor ce cred în el, așa încât aceștia să-l poată birui teandric și ei pe diavol, inclusiv să biruiască moartea și orice ispită. Deci este o taină sau un aspect care cred că ar trebui subliniat. Deci că eu suntem uniți cu Hristos. Cum adică locuiește în mine o altă persoană? Nu da, sau locuiește, da și nu. E un paradox. Locuiește prin harul său, prin energia sa, prin puterea sa de a fi prezent și în mine. În moaște este prezent. Cine zice, Dumnezeu? Un medic chirurg de-al nostru, scap acum cum îl cheamă, care spunea într-un interviu așa, că în moaște este prezent și Sfântul, e prezent și Hristos, prin energia Harului. Energia este prezentă acolo și de-aia nu putrezește segmentul ăla de trup sau osul acela nu se dezintegrează, pentru că energia aceea susține prezența sau materializarea moaștelor. Poate că asta este și una dintre tainele unirii prin taina cununiei, când se și menționează acolo în cuvintele slujirii, că acum zice, sunteți uniți într-un duh, în două trupuri. Același duh, aceeași putere de viață în două trupuri. E posibil așa ceva. Și este specific iubirii asta, să te unești. Iubirea se manifestă printr-o energie, e clar, pentru mine e limpede. De ce a spus Hristos, eu sunt viața? Cuvântarea sau grăirea lui Dumnezeu nu este același lucru cu vorbirea omului. Cuvântarea lui Dumnezeu este creatoare. Și absolut, deci toate se vor întoarce la Hristos. Și Hristos când rostește un cuvânt, acela germinează și aduce rod. Și dacă este transmis printr-o anumită persoană, printr-un anumit om, și omul acela nu se alinie voii lui Dumnezeu și nu pune în lucrare cuvântul lui Dumnezeu, care îi poruncă, orice cuvânt al lui Dumnezeu îi poruncă, atunci Dumnezeu ia de la acela cuvântul ăla și îl dă altuia. Dar rod tot aduce. Tot trebuie să aducă. Așa, vă dau un singur exemplu. În cazul apostolilor, când Iuda Iscarioteanu a căzut din chemarea apostolică, a fost chemat Matia și atunci chemarea a fost luată de la Iuda și transmis apostolia
chemarea personală lui Matia. Și în felul acesta Dumnezeu și-a continuat lucrarea sa cu o altă persoană. Cuvântul lui Dumnezeu este însuși Iisus Hristos. Iisus este întruparea și concentrarea Logosului în totalitatea sa. De aceea Iisus vindecă, îndreaptă, corectează, explică prin cuvântarea sa rostită. Că lucrează pe mai multe paliere deodată. Cuvintele lui Dumnezeu nu se fac auzite tuturor oamenilor. Moise l-a auzit pe Dumnezeu când a primit tablele legii. Ioan Botezătorul l-a auzit când a împlinit botezul Domnului. Altfel, Dumnezeu a transmis voia sa și prin intermediul îngerilor. Lui Avraam, când acesta voia să jertfească pe fiul Isaac, lui Zaharia, când a fost izbăvit de stârpiciunea trupească, Fecioarei Maria, când i-a fost vestită nașterea Mântuitorului. Duhul Sfânt poartă cuvântul înfăptuitor și de aceea nu orice om simte și primește pe Duhul Sfânt, deoarece nu toți oamenii vor să facă voia Domnului. Trupul curățit de păcat al Sfinților poate deveni capabil să exprime prin harul Duhului Sfânt cuvintele lui Dumnezeu. Iarăși fac o mică paranteză. Făceam aprovizionarea la mănăstire, aveam ascultare, an de zile am avut ascultarea asta, pentru că eu, dacă am crescut și am trăit în București, cunoșteam bine Bucureștiul și mi-au încredințat mie ascultarea asta. Și am ajuns la așa niște clădiri, niște depozite din astea, încolo, când ieși și pe Colentina din București, undeva pe la Țevi Sudate, mai sus încolo, este, nu știu dacă mai este acum, un fel de piață angro, unde desfac turcii marfă turcească, legume, fructe, numai legume și fructe. Și am ajuns acolo, eram pentru prima dată în locul ăla, că mi-a spus cineva, du-te că este un angro mai acolo, legume și fructe și unde poți să iei mai ieftin. Și m-am dus acolo. Am simțit așa un duh străin, de parcă aș fi fost în altă țară. Am simțit la propriu. Dați seama, noi la biserică acolo, la mănăstire, rânduiala asta de te impregnezi de o stare. Și acolo am simțit imediat diferența. Ce se întâmplă aici? Și când am auzit pe aia că vorbeau și turcește între ei și nu știu ce, și era un cărăuș din ăsta, un băiețaș român, care tăra de un căruț pe acolo, cu marfă. Zic, măi, ce e aici, mă? Ce? Și păi nu știi că e angro la turcesc. Așa zic, mă, băiete, mă. Sunt turci. Duhul lor se simțea acolo. Adică nu era un duh creștin. Da. Unitatea lumii, a Universului, este susținută de cuvântul purtat de Duhul Sfânt în fiecare ipostaziere materială. Este una după har cu Iisus Hristos, Logosul lui Dumnezeu. Ca singura ființă conștientă, omul are puterea de a sesiza acest adevăr. Mai mult, oamenii de știință, fizicienii în mod special, a căutat obsesiv unificarea tuturor conștiințelor despre lume dobândite de ei prin voia lui Dumnezeu, chiar dacă cunoașterea științifică este departe de a se fi încheiat. Teoria unificării forțelor sau câmpurilor este un leitmotiv al cercetărilor secolului 20, al 20-lea, începând cu căutările lui Einstein din teoria relativității și continuând cu teoria stringurilor, căutări încă nefinalizate. Iarăși o mică paranteză. Cred că ar fi bine, domnul profesor Mihai, să alcătuim un glosar de termeni. Da, pentru că, uite, de exemplu, facem o mică aplicare prin întrebarea următoare. Cine știe ce înseamnă cuvântul ipostaziere? Că am folosit aici, în fiecare ipostaziere materială. Ce înseamnă asta? Chiar așa, expresia asta, ipostaziere materială. Sună pleonastic aici, dar am vrut să fie explicativă, cumva. Era de ajuns să zic în fiecare ipostaziere. Prezentarea lui Dumnezeu. Ce anume? Prezența lui Dumnezeu într-o anumită situație. Adică episod, să zic așa.
Aici știți la ce se referă? Se referă la materiile care sunt folosite în Sfintele Taine. Eu n-am scris așa, dar am trimis cu gândul către acolo. Materiile folosite în lucrarea, adică Duhul Sfânt se folosește de apă, se folosește, de ulei se folosește, de vin se folosește, de prescură se folosește, nu? Astea sunt mijloace în care el, ce înseamnă a ipostaza? A actualiza, e un sinonim, a ipostazia, adică a actualiza prezența Duhului Sfânt. De fapt, îl face pe Hristos prezent prin ele. O înțelegere mai largă este așa, dacă spui cuvântul lemn, e o expresie abstractă, pentru că nu vezi în natură lemnul ca atare. Cu toate că noi, dacă vedem o ipostaziere a lemnului sub forma unui buștean și întreabă cineva, ce este acesta? Ce e un lemn. Spui așa, da, e foarte imprecis răspunsul, pentru că de fapt este un buștean din lemn, din substanța lemn. Dar substanța ca atare nu o găsești decât unită cu o anumită formă, adică cu o anumită ipostaziere, actualizare a substanței. Acum ați înțeles lucrul acesta. E foarte important de înțeles noțiunea, că se operează foarte des cu noțiunea asta de ipostaziere. Și au fost discuții mari în cadrul sinoadelor din vechime legate de este Hristos persoana a doua din Sfânta Treime sau nu? Sau este doar un om arie? S-a folosit de imprecizia cuvintelor din vremea aceea. De aceea a fost nevoie să se expliciteze termeni și să folosească termeni specifici cum e aceasta de ipostaziere. Și de acolo s-a dezvoltat o constelație de alți termeni, enipostaziere și altele. Ca singura ființă conștientă, iarăși mă opresc, ați putea să ne ajutați, domnule profesor? Nu se Măcar să selectați din ce vă vine la îndemână din cursurile acestea, ca să avem onestitatea față de cel care parcurge cursul, să aibă acolo la îndemână glosarul de termeni și să-și poată apropia înțelegerii mai bine când întâlnește un termen nou. Ca singura ființă conștientă, omul are puterea de a sesiza acest adevăr. Mai mult, oamenii de știință, am citit partea asta, este firesc să-L căutăm pe Iisus în noi înșine, ca legea creației. Adică asta, mecanismul ăsta funcționează cumva automat, bine automat, structural, ontologic, face parte din noi. Căutarea lui Dumnezeu face parte din noi ontologic. Spiritual, omul căzut l-a căutat pe adevăratul Creator de-a lungul istoriei, însă cunoașterea sau recunoașterea adevăratului Creator este dată doar sfinților. Sfinții înțeleg că sunt robii Logosului, că doar prin atitudine smerită pot sta neabătuți pe calea sfințirii, pentru că Iisus, mă opresc, neabătuți este tocmai mișcarea aceea asimptotică, să nu te oprești niciodată din a te asemăna cu Hristos. Pentru că Iisus este omul perfect și prin El am primit darul de a ne îndrepta spre perfecțiune, de a deveni frații ai Lui și fii ai lui Dumnezeu, dacă dorim, prin voia noastră, să ne asemănăm Lui. Așa putem fi părtași ai unității universale, ca fii ai lui Dumnezeu Creatorul, cultivând asemănare, evoluând spre și prin ea, ca singură lucrare a vieții noastre. Virtuțile sunt complementare, cum zice Sfântul Ioan Gură de Aur, Vasile cel Mare spune în Hexaemeron treaba asta, că noi, creștinii, trebuie să fim asemenea unui pictor care își alege din paleta de culori pe acelea care vrea să le reprezinte. Dar culorile sunt una, în cazul ăsta, cu virtuțile. Și își alege ce virtuți să folosească în a
picta, în a fixa în sine însuși omul chipul lui Hristos. Una dintre aceste virtuți este credința, care ea este calea prin care primim puterea cuvântului Dumnezeu. Noi neavând puterea, forța divină, paranteză, singura forță a omului autentică este voința, dragilor. Iar voința e dată la pachet cu libertatea. Iar libertatea este dată omului în virtutea iubirii. Este expresia iubirii lui Dumnezeu, libertatea pe care o dă omului. Ți-am pus înainte viața și moartea. Alege viața. Recomandă. Alege viața. Dar ești liber să alegi. Pentru că este specific iubirii să te lase liber. Ești liber, ți-ai exercitat voința. Așadar, voința sau libertatea din iubire de la Dumnezeu se traduce în sinea noastră cu exercitarea voinței. Că Dumnezeu respectă voia noastră liberă și poate împlini dorirea noastră pas cu pas, neîncălcând libertatea alegerii. De aici rezultă necesitatea rugăciunii, dialogului cu Dumnezeu, care cuprinde recunoașterea calităților Lui, după simțirea și puterea credinței noastre, a mulțumirii ca purtători ai chipului Lui, a cererii de a ne semăna cu El. Sfințirea este scopul rugăciunii, nu repetarea mecanică a unor cuvinte care au o anumită formă, care adeseori sună frumos. Adică o estetică a rugăciunii. Rugăciunea nu este o cerere de împlinire a dorințelor noastre lumești, ci ar trebui să fie esența cererii ca noi, smeriți, să ne apropiem de asemănarea cu El prin virtuți. Dorințele lumești trebuie lăsate în grija lui Dumnezeu, care ne va da mai mult decât sperăm noi. Rugăciunea este însoțită de post. Am subliniat, aici am boldit, ca să înțelegem că toate astea sunt virtuțile care intră în paleta Sfințeniei. Pentru ca ea să fie rostită dintr-un trup cât mai curat, înfrânat de la plăceri, de la satisfacerea simțurilor prin bucurii trecătoare, imediate, pe care le revenim privind la semenii noștri nedesăvârșiți cu invidie. Păcatul este molipsitor și vedem că pe lângă noi unii oameni au ceea ce își doresc material și se lasă în voia plăcerilor, a distracției, care își creează pentru scurt timp iluzia bunăstării, un fel de rai terestru. Atunci când necazurile ne sensibilizează sufletul, apropierea firească de Dumnezeu este din nou cerută de suflet. Umilirea și smerenia ne readuc prin rugăciune înaintea lui Dumnezeu și acesta ne iartă. Altă virtute importantă e pocăința. Ne pune din nou pe calea mântuirii, pocăința, și drumul stă înaintea noastră iarăși de la capăt. Tăiază și rebe, iar și iară, e un leitmotiv în slujirea noastră. Smerenia. Poate cu asta trebuia să fi început, cu această virtute. O dobândim dacă devenim conștienți de diferența dintre calitățile lui Iisus și cele pe care le avem noi înșine, ca dar de la Dumnezeu. Oricât de înzestrați am fi, totdeauna există alți oameni mai înzestrați decât noi, dar mai ales Dumnezeu omul cu calități mai mari, mai puternice, mai înalte. Paranteză. La una dintre spovedaniile înaintea Părintelui Sofian, acum, dacă a trecut la Domnul, pot să ridic puțin vălul tainei de pe spovedania la Părintele. În neghiobia mea perfectă, i-am zis: Părinte, simt nevoia, că la duhovnic trebuie să-și deschizi inima, simt nevoia să imit pe unul dintre viețuitorii mai în vârstă, care au mai experiență pe aici. Dar, din păcate, n-am găsit așa un interes special la o singură persoană. Părinte, așa sunt nedumerit, că eu simt nevoia viscerală să urmez un singur om. Că, uite, m-a certat și Părintele Adrian.
Păi de ce te-a certat? Păi m-a certat pentru că mă țin după dânsul și m-a întrebat ce vreau de la el. Și i-am spus că am auzit de la Sfinți, pe unde am citit eu, că ucenicii stau pe lângă bătrâni ca să ia ultima binecuvântare. Da, mi-a răspuns Părintele Adrian. Vrei ultima binecuvântare? Adică vrei să mor? Și cum? Mă iertați, uite așa. Și n-ai găsit pe niciun om ca să-l urme? Părinte, am încercat, dar uite că ce-am pățit cu Părintele Adrian. Și păi atunci, zice, eu făceam abstracție, că de fapt vorbeam cu Părinte Sofia, puteam să-l urmez pe dânsul, dacă nu. Atunci, zice, să-ți alegi un sfânt, dar să te ții de el. Adică mi-a lovit-o, mi-a dat-o. Că nu poți să te ții după un sfânt, oricât ai vrea. De-aia nici n-am putut să mă țin după Părinte Adrian. Și atunci eu am început să dau la negociat. E atunci, Părinte, să iau de la fiecare ce consider că e bun, păi așa. Și ne-am împăcit, cum s-ar zice. Dar am primit o mare lecție de smerenie și din partea Părintelui, că putea să spună, dar nici pe mine nu mai găsim, N-a zis Părintele așa ceva. N-a. O altă virtute este umilința, care este o necesitate ca început al evoluției noastre în sensul de creștere, spre perfecțiune. Autosuficiența și mulțumirea noastră în confort sunt frâne spre asemănarea cu Iisus. Sau cu expresia Scripturii, atunci când stai, ai grijă să nu cazi. Auzim adeseori, nimeni nu este fără de păcat. Decât să criticăm imperfecțiunile aproapelui, privindu-l autoritar de pe margine, mai bine ar fi, încercând să-l înțelegem, să oferim grija și tristețea noastră pentru propriile neputințe, pentru greșelile făcute cu sau fără intenție, să-l sprijinim în îndreptare și să facem în locul lui ceea ce el nu poate, să-i fim frate oricui, mai înainte ca Dumnezeu să ne ofere această investitură. Care ați urmărit filmul dedicat, film artistic, dedicat Sfântului Nectarie din Eghina? L-ați vizionat careva? E superb. Eu l-am vizionat destul de când a apărut atunci. Era cu subtitrare în limba engleză și acum am observat că a apărut și în limba română. Știi, subtitrare în limba română. Și acolo, când era director la un seminar de băieți, bine? Seminar preoțesc, doi elevi s-au comportat neadecvat școlii în care făceau parte și administratorul i-a adus în birou directorul a Sfântului Nectarie. Uite ce au făcut aceștia, luați măsuri așa. Da, desigur, domnule administrator, că voi lua măsura necesară. Și așa că vă rog frumos din acest moment să îi transmiteți din partea mea îngrijitorului de la bucătărie să nu mai aducă tainul obișnuit de hrană. Păi de ce, domnule director? Pentru că înseamnă, de s-a întâmplat așa ceva în școală pe care eu o conduc, cu mila lui Dumnezeu, eu am greșit undeva. Și ca atare o să rog pe Dumnezeu să mă ierte și o să postez ca să asculte rugăciunea mea. În secunda 2, elevii aceia și-au venit în sine și au devenit unul dintre cei mai fideli și ascultători elevi din școală. Văzând, da, a fost o lecție șoc pentru ei. Deci dacă în felul ăsta ne raportăm la neputințe celorlalți, da, Sfântul Porfirie Capsocalivitul, care a fost vineri prăsnuit, dânsul a fost mai toată viața bolnav. De ce? Pentru că veneau la el oameni bolnavi și el ruga pe Dumnezeu să dea lui boala lor. Ei plecau pe picioare sănătoși și dânsul trăgea ponosul. Toată viața lui a fost bolnav. Își lua asupra lui. Și Dumnezeu îi îngăduia pentru că știa că harul pe care l-a dat îl ajută să poarte asta. Numai mamele
pot înțelege întrucâtva starea asta. Că atunci când îi se îmbolnăvește copilașul, ar fi în stare sau cum zicea Sfântul Apostol Pavel, că era iubit de macedoneni, de creștinii din Macedonia. Că spune, dacă ați fi putut voi și ochii voștri mi-ați fi dat mie, că dânsul avea o afecțiune a ochilor în urma arătării Mântuitorului pe drumul Damascului, știți lucrul ăsta. Altă virtute este compasiunea, care este premisa ajutorului oferit pe care putem să-l dăm celui mai slab ca noi, chiar dacă acesta este un părut dușman al nostru. Văzându-ne propriile neputințe, le îngăduim și pe cele ale aproapelui. Devenim buni. Virtuțile sunt simple și senine, iar păcatele complicate, întunecate, de o mare diversitate și se manifestă larg, variat. Altă virtute, nădejdea, este manifestarea încrederii că cel mai mare și puternic prieten al nostru este Dumnezeu. El, în paranteză, în slujba de călugărire, se face mențiunea, se proclamă, de fapt, de către cel care face tunderea, se adresează celui care este călugărit și uite, dacă mama ta te va uita din grija, din dragostea dânsei, Hristos nu te va uita. Deci așa mare asigurare dă Hristos celor care își dedică întreaga viață, în viața călugărească, că îi va sprijini tot timpul. Chiar dacă va fi posibil ca mama să uite de îndatorirea ei firească, îi zice instinctuală, Dumnezeu niciodată nu o să cade din asta. El ne aude, chiar dacă nu știm, nu conștientizăm noi, chiar dacă nu putem rosti în cuvinte doririle, necazurile. Nădejdea se împlinește cu credința că El este în noi, că ne construiește unificarea prin Dumnezeire. Dacă Dumnezeu este veșnic, atunci răbdarea noastră ar trebui să fie nelimitată. Mai spune câte cineva, nu mai am răbdare, dragă. Nu ai avut niciodată. Pentru că răbdarea, odată dobândită, ea are valențe divine, adică veșnice. Nu au sfârșit virtuțile lui Dumnezeu, odată dobândite. Iar rostirea asta, Dumnezeu ne aude pentru că era acordat la esența, la chipul lui din noi. Moise era amărât că poporul o luase rasna, se închina la idoli, nu mai asculta de voia lui Dumnezeu și era trist. Și Dumnezeu îi spune, până când vei striga la mine? Dă-le în afară cu buzele, nu rostea niciun cuvânt, dar în inima lui țipa către Dumnezeu. Ce să mai fac eu cu ăștia? Ce să mai fac cu oamenii ăștia? Da. Adevărul și dreptatea sunt scrise în Biblie, în modul de rezolvare a întâmplărilor descrise acolo. Ne este necesară citirea acestei cărți sfinte pentru a fi pregătiți în situațiile cu care ne confruntăm de-a lungul vieții. Există în Sfânta Tradiție un antrenament al minții și al inimii, o întărire a discernământului. Multe tâlcuiri ale textului biblic se regăsesc în predicile din biserici. Primim prin harul învățăturilor o varietate largă de interpretări care ne antrenează și ne ajută în lupta cu păcatul. Părintele Constantin Galeriu ne îndemna deseori așa: citiți Sfânta Scriptură, Biblia, atât de mult încât să ai impresia că chiar tu ai scris-o. Să-ți devină internă, să devină interioară, așa încât tu să consideri, să simți și nu mai faci diferența, să fii una cu ce este acolo. Și primele forme de asceză și de exercițiu a rugăciunii în pustietate Egiptului, călugării pe asta au adoptat-o. Învățau pe de rost psaltirea. Era și un motiv practic aici, pentru că
nu prea se găsea obiectul ca atare. Avea un singur exemplar, poate, într-o mănăstire. Nu exista posibilitatea să existe cărți atât de multe și atunci era mai... Dar subliniază un aspect important. Cu cât te identifici cu o rugăciune, cât îți devine interioară, o zici, cum s-ar spune, pe de rost, cu atât ești mai prezent în rugăciunea aceea. De multe ori, când citim un text, ne detașăm un piculeț. Ne detașăm. Mai mult înțelege, paradoxal, cel care ascultă. Înțelege mai mult decât cel care citește. Acestea sunt observații sau, cum zicem, din psihometria domeniului psihologiei. Ei fac observații de felul acesta. Dacă pretutindeni se spune că Dumnezeu este iubire, știm că dragostea, era un sinonim, este leacul vindecător cel mai mare, începând cu iubirea mamei și având ca vârf iubirea lui Dumnezeu. Virtuțile nu pot fi măsurabile, nu pot fi măsurate. Cred că e mai corect gramatical, nu? Virtuțile nu pot fi măsurate și nici măsurabile. Măsurabile, tocmai presupune putință. Aha, da. Da, am lăsat așa zic. Deci e corect. Virtuțile nu pot fi măsurabile. Și ca atare nu știm cine este mai iubitor, mai smerit, mai răbdător, mai drept dintre oameni, dar virtuțile se oglindesc în fapte, în decizii, în atitudine și în implicarea creștinilor, în rezolvarea problemelor. Aici a scăpat o eroare aici de litere. Generale ale omenirii. Virtuțile se amplifică prin educație, prin urmarea unor modele de sfinți, prin sfat cerut Maicii Domnului Iisus Hristos în rugăciuni, prin întreaga trăire autentică în, pentru și cu Hristos. Ca o nostimadă aici, când, de exemplu, eram în prezența Părintelui Adrian și trebuia să ne așezăm la masă și fac o rugăciune înainte și cer binecuvântarea celui mai mare. Părintele era mai mare acolo între noi și zice careva, un coleg, slavă Tatălui și Fiul și Sfântului Duh, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Prea cuvioasă, Părinte, binecuvântați. Pauză, Părintele avea nimică. Mă aude bătrânul, că deja avea proteză auditivă. Asta și ridică și nivelul sonor. Doamne miluiește, Părinte, binecuvintează. Eu surprins așa, cum? Da, Părinte, Sfinția voastră. Păi ai spus că prea. Nu, să uita așa pentru noi. Cine e aici prea? Păi Sfinția voastră. Dar eu nu sunt prea. Cum, Părinte? Auzi, dragă, ție-ți place prea sărat? Sau prea acru? Nu! Atunci, nici dânsul nu-i plăcea să spui prea cuioasă, Părinte, era suficient dacă ziceai cuioasă sau Părinte, simplu. Da. În exemplu de smerenie, deci de fugă de slava deșartă. Toată viața lui Părinte Adrian a fugit de slava deșartă. Și am terminat materialul. Asta a fost expunerea. Da? Avem ceva aplicații la asta? Avem? Da. Așa. La aplicații, ia să vedem noi ce... Ce să alegem de aici? Pe două rubrici paralele numerați virtuți și păcatele. Facem un breș de număr. Ar dura prea mult, nu? Formați grupe și extrageți dintr-un acatist. Aveți la îndemână? Aveți? N-aveți. Aveți? Da. Pe internet. Avem multe. Aha. Păi, hai să facem asta așa, cumva. Vreți să ne oprim la asta? Că nu avem scriptură ca să facem, aplicăm o scriptură.
Avem și Sau, uite, aplicație scrisă. un studiu de caz. Alegeți un păcat, închipuiți o poveste în care se săvârșește păcatul și găsiți una, e complicat asta. Sau mai multe soluții de reparare a lui pentru evitarea unei pedepse. E greu de făcut asta. Trebuie gândire înainte, elaborare. Căutați în Biblie, nu avem Biblie aici. Hai să o facem pe asta cu acatistul, vreți? E bine asta cu acatistul? Uite, doamna Rodica, aveți ochelari, vedeți suficient acolo, lecturați câte un icos, așa, și așa încât ceilalți să-și poată nota. Faceți așa pe o... Hârtie? Avem nevoie de hârtie? Da, eu n-am nimic, nici plaivaz, nici așa. Adică faci ca la pomelnic, o dungă pe mijloc verticală și pe coloană în stânga scrieți virtuți și în dreapta păcate sau patim. Folosim tabla. Adică ceva de felul ăsta. Părinte, folosim tabla? Cum? Folosim tabla aia de acolo. Da. Dar aia la final, cumva, adică ca să facă fiecare sportul ăsta. Virtuți și patim, sau păcate. Păcate. Da? Și așa, ca la pomelnic. Virtuți și păcate. Și doamna Rodica, dacă doriți, să rostiți răspicat. Primul. Din acatistul cum e descris, din acatistul Așa. de acoperământ, ce a Maicii Domnului, Păi alegeți dumneavoastră, că le aveți în mână acolo. Da. Așa. Ia, să auzim. Cine are nevoie de tine? Icosul. Icosul 1, da. Hrănindu-te din tinerețe cu lumina adevărului, o prea luminat Ioane, sfârșind dulceața învățăturilor dumnezeiești. Ai urmat cuvântul celui care a zis: cine crede în mine să-și ia crucea și să urmeze mie. Și pentru aceasta noi te lăudăm. Bucură-te, podoaba bisericii sobornicești. Stop. Vă rog să repetați icosul. Da, Să repetați icosul înainte de a începe cu bucură-te, numai icosul. da. Hrănindu-te din tinerețe cu lumina adevărului, o prea luminată Ioane, sorbind dulceața învățăturilor dumnezeiești. Ai urmat cuvântul celui care a zis: cine crede în mine să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. Și pentru aceasta noi te lăudăm. Acum citiți desfășurarea cu bucură-te. Bucură-te, podoaba bisericii sobornicești, mireasa lui Hristos. Stop! Vă recomand ca după fiecare bucură-te să faceți o pauză de o secundă, două, cât ar fi pentru să notăm. Da. Mulțumesc! Repetați primul bucură-te. Bucură-te, podoaba bisericii sobornicești, mireasa lui Hristos. Bucură-te, masă duhovnicească a celor doritori de curățenie. Bucură-te, o drasă sfântă a pământului rusesc trimisă de la tainic apostolat. Bucură-te, moștenitor suflării cuvioșilor Antonie și Teodosie de la Percesa. Înfrânării cuvioșilor Antonie și Teodosie de la Percesa. Bucură-te că ai crescut într-o familie bine credincioasă. Bucură-te că ai luptat împotriva turcilor muritori ai lui Hristos. Bucură-te că nu te-ai pilit de
deznădejde când ai primit crucea Mântuirii. Bucură-te că întărit fiind de Dumnezeu, ai răbdat bătăi nenumărate. Bucură-te că scriptorile nu au înclinat frumusețea ta la mântrică. Bucură-te, piatră de care s-au sfărâmat sfaturile celor nelegiuiți și ale chinuitorilor, sfaturile cele nelegiuite ale chinuitorilor. Bucură-te că, deși ți-au ars părul și pielea capului, nu te-ai plecat lor. Bucură-te că ai fost vrednic urmaș al cetelor de mucenici și mucenițe. Bucură-te, Sfinte Ioane, alesule mărturisitor al lui Hristos. Ne oprim aici. Da. Bun. Cine vrea să înceapă? Că eu nu cred că o să iau o notă bună. Nu cred că o să iau o notă bună. Cine începe? Da, Viorica, vrei să începi tu? Sau tu n-ai participat la joaca asta? Ioana? Eu am găsit o virtuți. Cum? În stânga? Da, în partea de păcate am găsit punitor și deznădejde. Da. Dar scriu pe tablă, ce spune Iar la virtuți am identificat înfrânarea, răbdarea și binecredincioșia. Aha. Credința. Aha. Bun, deci i-a identificat vreo 3 virtuți și vreo 2 păcate. Da. Bun. Altcineva? Da. Violeta. Asumarea crucii, Așa. curățenia, Da. nădejdea, răbdarea, frumusețea lăuntrică, Da. mucenicia, Da. mărturisirea, Eu le număr acum. Așa. mărturisirea, înfrânarea și perseverența, răbdarea. Stăruința. Stăruința. 9, da? Și la păcate ai găsit ceva? Păcate, deznădejde, nelegiuire, viitor, tortură, Adică a devenit călău pentru ceilalți, da. Da, schinjuitor sau așa, da. Da. Știți că în textele vechi ale Mineelor, Mineele sunt cărți care se folosesc în exclusivitate la strană și sunt, fac parte dintr-o colecție de 12 volume, intitulate după numele fiecarei luni. Nu volumul 1, volumul 2, așa obișnuit, ci Mineiul pe ianuarie, pe februarie, pe martie. Fiecare lună are Minei are numele lunii la care se referă, iar conținutul este de slujbe dedicate sfinților sau sărbătorilor specifice, conform calendarului creștin-ortodox. Și mai înainte să fie deortosite în epoca noastră, în generația noastră, am moștenit Mineele mai vechi și la strană eram nevoit să adaptez exprimarea după limbajul de acum, că era destul de greu să înțeleg. Că zicea acolo, zice, bucură-te că ai răspuns împotrivă muncitorilor. Referitor la mă spun, bucură-te că ai răspuns împotrivă muncitorilor. Cuvântul de muncitori sau de muncă, comuniștii o foloseau așa. Dar eu cred că parcă au fost inspirați de draci când au făcut mutația asta de pe lucru și lucrare la muncă și muncitori. Pentru că e consacrat în limba română când muncă era echivalent cu chinurile iadului.
Da, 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 da. Da, mă iertați, totuși, dacă îl privim în opoziție cu odihnă, munca în contrast cu odihnă, atunci poate are un alt sens, așa să... Da. Adică să muncesc, dincolo, sunt munciți. N-au odihnă. Da, Da, și da. ceilalți se odihnesc. Da. Dar ce ziceți de titulatura Ministerul Muncii? E ca aia, torturi la domiciliu, știi? Dacă îmi permiteți să vă spun legat de Vă rog. că am început să citesc și eu rugăciuni, una dintre ele era cu munca veșnică și eu care sătură de muncă aici am zis eu nu, eu trebuie să rezolv aici, eu nu vreau să... Și am venit la muncă. Adică nu m-am gândit la chinul, ci mai mult efectiv la muncă. La treabă. La muncă, eu termin aici. Că e de treabă aici. Da. Bun, altcineva. Care v-ați mai notat? Natalie? Eu am notat așa, dar nu prea mult. Mireasa la Hristos. Da. Păi, tu ai mai coafa, mirese. Masă duhovnicească, Da. necredincios, răbdare, frumusețe lăuntrică și nesupunere la păcat. Și la patimea am zis mai prost și am zis nu m-a nelegiuit. Păi, la partea asta cu păcatele, te puteai întâlni cu aspecte păcătoase numai când se făcea referire la tome, la muncitori ăștia, la chinuitori ăștia. Da, da, pentru că exprimarea de acolo este centrată pe Sfânt, iar Sfântul, tocmai asta e și scopul acatistului, aici se zugrăvi în mintea celui care rostește acatistul un evantai de virtuți. Și e firesc să găsești mai multe virtuți. Eu am găsit 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 12. 12 virtuți am găsit așa. Într-o singură, poftim? Luați notă maximă. Dar uite, domnul profesor, ce v-ați notat? N-ați participat la turul ăsta? Nu am putut notarea prezentă. Am înțeles. Și Alina, tu ce ai scris acolo? Credință, ascultare, a devenit model pentru ceilalți, Așa, curățenie, da. apostolie, înfrânare, împotrivitor bulei, speranță opusă deznădejdii, curaj în bătăi, frumusețe lăuntrică, tărie în credință, răbdător în chinuri și următor al modelelor sfinților. Da. Frumos. Așa. Cine mai a notat, Marinel? Ați notat? Doar două virtuți. Ați prins doar două. Înfrânare și nădejde. E bun. Da. Ce ți-a tras atenția mai mult. Da. Aplicația asta putea făcută și brainstorming. E cineva care nu înțelege metoda asta de brainstorming? E un cuvânt din limba engleză care înseamnă furtuna minții. Adică în ce fel? Se dă o temă. De exemplu, aici puteam să mergem doar pe virtuți, de exemplu. Virtuți. Și să dădea lectură textului și fiecare pe rând ar fi zis câte o virtute observată acolo. Da. Și am fi trecut undeva pe Flipchart sau în altă parte, am fi notat virtutea pe care o sesiza primul. Pe urmă, al doilea, nu trebuia să conteste ceea ce a spus primul, ci să adauge. Dar este și virtutea cutare. Bun, următorul până că se epuizează subiectul. Așa. Deci această temă poate fi lucrată și prin metoda de brainstorming. Bun. Nu desenăm niciun câștigător, că nu asta este scopul. Și în metodica predării numită teantropică, pe care o propunem, vrem să eliminăm nu conceptul de competitivitate, de competiție, ci modul sau privită competiția ca un proces derulat cu sine însuși. Ca auto, da. Și având țintă de control, sfinții ca modele, asta e prima lecție din modul 2. După lecția asta, prima va fi sfinții modele. Și
având în vedere modelul cel mare, care este arhetipul modelelor, Hristos. Da. Mă iertați, acum îmi vine în gând, competitivitatea ajută la, să zic, la creșterea slavei deșarte, nu? Da. Păi nu vezi și cel mai bine observi în competițiile sportive. La olimpiade, la manifestările astea mari. Și în general, orice competiție sportivă, dacă aleargă mai mulți deodată, unul singur câștigă. Unul singur. Dar toți au lucrat, au muncit, toți, dar numai unul singur ia folos. Nu e o nedreptate? Este o nedreptate. Pe când creștinii care urmează modelul și practic se întrec cu modelul sau caută să dobândească trofeul maxim pe Hristos, ei nu se stingă, din contră se ajută unii pe alții în lucrul ăsta. În cursa asta către Hristos, ei se ajută reciproc, nu se stingheresc, nu se bat, nu se luptă să rămână el primul. La vremea când o să expun lecția Iubirea nu este competiție, așa se numește lecția, are titlul ăsta. Acolo o să desfășor mai pe larg, să dezvolt ideea asta. Da, adică să vin cu o paradigmă nouă, dar nu e nouă paradigma, ci să abat atenția de la înțelegerea greșită a competiției între frați și să întorc atenția către sine însuși, adică către cel care este înăuntru, către Hristos. Vrei să te compari cu cineva? Vrei să te măsori cu cineva? Măsoară-te cu Hristos. Nu poți dintr-o dată cu Hristos? Măsoară-te cu Sfinții. De multe ori n-ai avut senzația când citești în viața unui Sfânt că ai multe afinități de parcurs. Eu, de exemplu, m-am identificat în multe ipostaze din viața Sfântului Nectare de Eghin, de la Eghina, că am tot vorbit despre dânsul. Și m-am identificat în unele acolo, de exemplu, unde el, săracul, a suferit mult din cauza invidiei unora. Și eu, în viața mea, am suferit din cauza invidiei. Altora am suferit-o rău de tot. Practic, de câteva ori mi-a schimbat direcția vieții faptul că alții m-au invidiat. Da. Adică poți să-ți găsești repere. Și atunci vezi cum a rezolvat Sfântul situația cu care și tu te confrunți. Ăsta este și rostul citirii psaltirii, să știți, dragilor. Pentru că întâlnești stări lăuntrice în psaltire diferite. Și la un moment dat rezonezi cu o stare. Acolo ăla e răspunsul la starea, la situația ta. Găsești rezolvări minunate citind psaltirea. Sau viețile Sfinților. De-aia Sfinții în pustie, cei care și-au dedicat viața în exclusivitate urmăririi modelului lui Hristos și doresc să atingă sfințenia, ei fac un asolament în programul lor zilnic, având tensiunea mereu îndreptată către convorbirea cu Hristos. Pentru că vorbind cu Hristos, te unești cu Hristos. Ești una cu cel cu care stai de vorbă. Și când nu mai funcționează asta, din diferite motive, se cercetează pe sine, cumva din cauza unui păcat, a unei concentrări greșite sau lipse de atenție, și atunci caută să-și abată atenția, că zice, trupul este neputincios, Duhul este osăduitor, dar trupul nu ajută totdeauna. Și atunci trece la ceva în legătură cu rugăciunea, la, de exemplu, ce părere au unii practicanți sfinți, care, de exemplu, în Filocalie, citești în Filocalie referitor la starea cu care te întâlnești acolo. Sau dacă nu mai merge cu lectura, începi la o activitate, să zic o muncă, la o activitate și mai practică. Faci, de exemplu, metanii. Metanii e o modalitate de repornire a rugăciunii. Sau dacă nu mai funcționează nici asta, zice să faci un lucru de mână, o activitate practică. Cumva să te menții tot în zona aceea, ca să fii atent mereu, că atunci când vine din nou harul, să poți să te rogi, să
reiei legătura cu Dumnezeu. Părinte, da, asta se întâmplă cumva și mai mulți persoanelor care au reușit totuși să guste această stare, pentru că noi de multe ori e foarte dificil să te și rogi sau să faci activitate din asta ortodoxă. Pe scurt, sfatul ăsta este: roagă-te, dar nu mai roagă-te, că însăși rugăciunea te va învăța și ai de făcut. În sensul ăsta. Că să menții tensiunea asta mereu întinsă către Dumnezeu. Asta ar fi, să nu renunți, să nu cedezi, să stărui. Ca, cum zice în imnul Acatist la rugă aprins Părinte Daniel Santu Tudor, ca picurul, cu picătura pe piatră, găurește, sparge, așa forță dobândește, o picătură de apă, da? Una după alta, sparge piatra. Da, roagă-te cum poți ca să ajungi să te rogi cum trebuie. Da, asta ar fi urmarea. Roagă-te, nu mai roagă-te cum poți, ca până la urmă să dobândești rugăciunea. Bun, păi am făcut și o aplicație. Sunt mult mai multe aici și se pot gândi și alte aplicații. Aproape la fiecare, ca să nu mai spun, la virtute, la fiecare virtute se poate face o aplicație. Dar nu numai una, cum zic, teoretică sau didactică, ci rugăciunea. Hai să ne rugăm, de exemplu. Nu? Și e o aplicație. Hai să ne rugăm, dar ne împlieticăm. No, în fel și chip. Bun. Da. Da. Comparați viața lui Iisus din lume cu viața lui Buddha. Bine, folosim din internet și alte surse. Și aici se poate face, la fel. Tot așa, viața lui Iisus. Iarăși, o linie verticală, viața lui Buddha. Așa. Și enumerat acolo, caracteristici ale vieții lui Iisus și caracteristici ale vieții lui Buddha. La un moment dat există niște scrieri care sunt... La capitolul minun, cred că la asta, la Buddha e cu minus, dă cu minus. De exemplu. Neapărat, Părinte. Deci există niște scrieri despre Buddha, numai că are toate caracteristicile Mântuitorului, pentru că la un moment... Ca om. Ca om, da. Deci la un moment dat au ajuns ori de apostoli, nu mai știu, dați niște scrieri cumva din perioada Mântuitorului, nu din alea din perioada când a existat, când a trăit Buddha. Și are toate caracteristicile Mântuitorului, numai că este schimbat numele. Adică s-au modificat. Da, pentru că Mohamed ăsta al lor a făcut o compilație din Vechiul Testament. Și de ce am mai auzit pe ăla, că este negustor. Tot călătorind auzea diverse. Și a compilat, de cu copy-paste a luat. Da. Deci, practic, ai putea să zici că Coranul un plagiat incipient sau, știu, anterior plagiatelor din ziua de astăzi. Da. Acolo, în Coranul ăsta, se vorbește mai mult despre Iisus ca persoană și despre Maica Domnului decât despre Allah. Da. Se pot face multe aplicații. De fapt, cursul ăsta poate fi expandat și pe un an de zile, poți să-l faci. Și nu numai pe un an de zile. Un an de zile am putea să dezvoltăm modulul 1, anul 2, modulul 2 și așa. Că se pretează la o dezvoltare, dar aici e un pic concentrat, de-aia pare așa mai greu de ingurgitat. No. Dacă aveți întrebări referitoare la lecția asta, vă rog frumos să le puneți. Da. Acum putem după parcursul ăsta, am putea să tragem concluzia aceasta că, într-adevăr, Sfințenia este o normalitate a vieții. Așa e? Ca să parafrazăm titlul. Adică are acoperire, lecția acoperă titlul, nu?
Sau titlul acoperă conținutul. Românii au o vorbă, omul sfințește locul. Da, omul lui Dumnezeu. Exact. Despre asta este. Trebuie completat. Omul lui Dumnezeu sfințește locul. Da. Pentru că lucrează, tot ce face, face numele lui Dumnezeu, ca pentru Dumnezeu. Și atunci, sigur că iese treabă bună. Da, da, Are cum să nu iasă. da. Și deci sfințește locul. Cred că mai există un aspect pe care putem lua în calcul cumva libertatea, moralitatea libertății. Da, omul este liber atât timp cât alege binele, pentru că normalitatea este binele. Da, e identic cu binele. Bine, libertatea se echivalează cu libertatea de păcat, de fapt. Adică nu libertatea pe care o avem noi, ci să fii liber, să n-ai păcate. Atunci ești liber. Că în momentul în care ești subjugat de păcat, nu mai ești liber. Da. A face bine, pot să zic eu, e o virtute cuprinzătoare. Chiar exhaustivă. Nu? Binele, tot ce ține de Dumnezeu. Binele. Binele, adevărul și dreptatea. Sunt noțiuni cuprinzătoare. Da. Bun. Cam asta. Cam cu asta rămânem. Părinte, există și sfinți în viață. Mai ne rugăm de obicei la sfinți care au adormit atunci. Da, cum să zic, eu cred că de multe ori ne-am ciocnit de ei. V-am dat exemplu. Părintele Adrian, Părintele Sofian deja a intrat în discuția Comisiei pentru Canonizare la nivelul Sfântului Sinod ca să fie propus pentru canonizare. Alături de alți părinți, alte personalități bisericii. E foarte complicat procesul ăsta, că nu există un laborator de măsurare a sfințeniei. Sunt foarte multe discuții legate de Sfântului Boca. Dar există niște criterii. Există niște criterii pentru apreciere. Iar biserica în plenul ei, începând cu nivelul organizat al Sfântului Sinod, al unei biserici ortodoxe, nu fac decât să valideze, nu să emită scări de sfințenie sau... Nu, ci să recunoască doar lucrarea lui Dumnezeu prin ei. Adică inițiativa îi aparține lui Dumnezeu. Nu. Cum a fost, de exemplu, evidența aceea în cazul Sfântului Dimitrie din Basarabi, când el, la inițiativa lui Sfântul, la porunca lui Dumnezeu, prin Sfântul, s-a arătat fetei alea demonizate, sau nu? S-a arătat fetei în vis. Vrei să scapi de treaba asta, problema asta pe care ai tu, spune la părinți să vină să sape în locul cu tare și să mă dezvolape de acolo. Și așa a făcut. În felul ăsta, Dumnezeu, adică a luat inițiativa prin Sfânt, sau cum a fost cu descoperirea moaștelor Sfintei Parascheva, când au pus cadavrul acelui marinar peste mormântul dânsei acolo, a luat atitudine, cum s-ar zice. Da. Și, da. Dar chiar dacă sfințenia în viața de toate zilele nu poate fi măsurată, nu există un instrument prin care să măsori, să cuantifici sfințenia într-un Nu. Însă, un criteriu ar fi acela, Doamne, îți aduce liniște prezența acelui lucru sau îți aduce... Noi când mergeam să ne spovedim la Părintele Sofian, bine ai zis, Viorica, așteptam așa într-o cămăruță. Chilia părintelui avea 2 cămăruțe, un holișor și 2 cămăruțe. Camera mai din lăuntru era unde efectiv dânsul locuia, sau cum s-a spune, chilia, sau dormitorul, în înțelesul cel mai comun. Și aici unde așteptam noi era biblioteca, o măsuță, o canapeluță și pe canapeluța aia ne înșeram noi așa vrăbiuțele, așteptam, da. Și deja simțeam, aveam o trăire și ne spuneam altul, bă, așa e, simți și tu ce simt eu? Ca și cum, nu numai că ne spovedisem, parcă ne și împărtășisem și încă n-ajunsesem să ne spovedim. Așa stare aveam. Și așa că așa se verifică ce spui, Viorica. Părinte, aceea stare de bine ne transmite și dumneavoastră nouă. Păi, dar aceea stare de bine o transmite Dumnezeu prin mine, că asta e menirea preoției, harul preoției.
Mi s-a întâmplat aici unde sunt acum, a venit Ioana cu o creștină, sărăcuța, și fiică de preot, și nașul preot, și cu probleme, cu manifestări de posesie demonică. Și am reușit să o conving cumva, să-i propun de fapt, să mergem să facem o rugăciune. Și am mers împreună, ea încetinim pasul, pe măsură ce s-a apropiat de biserică, de locașul bisericesc, pasul ei se încetinea. Atunci am luat-o frumos de mânuță și am reușit să o introduc în biserică un singur pas. Măi, un singur pas. Se ținea de ușor ușii cu mâna dreaptă și cu mâna stângă o trăgeam eu de mână. Și am văzut așa, zic, mă, ce fac? O rup pe fata asta ceva. Fac al doilea tanacul aici. Bine, stai acolo, așteaptă-mă că mă duc să-mi iau veșmintele. Și am dus în altar, mi-am luat veșmintele și că ea venit că era dincolo de prag. Ieșise deja. M-am dus după ea, am introdus-o din nou, dar tot atât, un singur pas. Să ținea de el, nu, n-am putut, nu. Însemna efectiv să o silesc. Și nu se poate așa ceva. Și i-am pus, dar o țineam. I-am pus epitraierul peste cap și am început să zic rugăciune. În momentul acela, Ioana, tu erai întreagă. A început să manifeste demonic. Știți că ați mai văzut ce se întâmplă la exorcizări, așa, da. Și fața ei se schimbă, nosea, toată fizionomia era bulversată, era dată peste cap. Eu mă asiguram că e vie, că respiră. Mă întrebam, băi, mai poți la nu știu ce? Nu, gata. Îi dădeam epidolahii jos, își revenea, parcă nu are nimic. Avea o schimbare de personalitate, o dedublare fantastică. Și la un moment dat, zic, mă, tu cumva ai niște păcate nemărturisite? Hai să te spovedezi. Vrei să te spovedezi? Da, s-ar putea să am niște păcate nemărturisite. Și a acceptat. Dar n-avea epitrahilul pe când am avut discuția. Am pus epitrahilul din nou și am început să rostesc cuvintele care se fac, pregătirea, modista de pregătire de spovedare. Da, dar iar mai tare ca am început. Îi citeam înainte rugăciunea Sfântului Ciprian. Care e destul de precis așa. Și dacă am văzut așa, zic, vrei să ne spovedim atunci? Nu. Și m-am dus, ai văzut, Sfântănița acolo, hai, un areal mai plăcut așa, hai. Cum îi puneam epitrahilul? Uite așa făcea, se ferea efectiv. Dar nu voia. Deci ea, după ce devenea conștientă de sine, ce mă iertați, hai să mai încercăm. Nu se putea, da. Cum puneam epitrahilul și ca rugăciunile? Era harul preoției. Deci eu, fără veșminte, așa, zero. Am pus veșmintele și am început. E harul și în rugăciunile de la liturghie chiar se sublinează asta. Ce pe mine care sunt îmbrăcat cu harul preoției. Deci cu veșminte, preotul care are veșmintele și începe să rostească. Harul lucrează prin preot. Asta e. Se manifestă așa demonic la Sfântul Vioră Cătușu. Am avut ocazia de multe ori să văd cum... Păi da, dar la ei s-a impregnat în carne. De asta vezi că Hristos devine structural. Prin împărtășire devine structural. Se imbibă ființa cu harul care vine prin Sfânta Împărtășanie. Și atunci, la trupurile Sfinților, materia nu mai moare, că nici nu mai poate, pentru că e plină de har. Că o explicație a unui copilaș, știți că copiii spun lucruri trăsnite, dădea spre el la moaște. Și moaștele Sfinților nu se strică pentru că ei sunt îngropați în pământ cu cerul în ei. Da, așa e. Părinte ne-a dat un exemplu de situație în care preoții pot aduce neliniște celor care vin la biserică. Da, depinde ce duh îl animă. Exact. Asta e expresia. Ce duh are omul ăla, preotul acela. E una din situațiile de excepție pe care se pot întâlni. Da. În ceea ce privește pe preot. Da. Când el nu se face mediu transparent al Harului lui Dumnezeu prin comportamentul lui. Când vasul lui de slujire este mutat
Da, prin spovedanie, prin toate... Poftim? Da. Da. Nu. Am uitat să zâmbesc. Da. Bun. Deci o să pui cadrul pe zâmbetul ăla parcimonios, că nu prea am zâmbit. Bun. E cam asta. Ne oprim aici? Da? Da. Dar ne spuneți că ne vedem până în viitor. În principiu, 8 ianuarie va fi prima întâlnire, dar așteptăm să ni se dea ok. Am făcut planificarea, am transmis-o și odată la 2 săptămâni, începând cu 8 ianuarie, eu am să-l trimit tuturor. Da. Deci după votează după... Așa e posibil din punctul meu de vedere, pentru că altfel se suprapune, și acum astăzi, și astăzi trebuia să mă fi dus să fac prevegherea pentru Sfântul Sava, dar o să fac liturghia mâine. Trebuie să mă grăbesc să mă întorc la mănăstire. Asta e o excepție. Și am vrut să evit excepțiile și atunci cam așa pică ritmicitatea, fără să ne mai întâlnim cu situații de felul ăsta. Și dacă vă puteți alinia și chestiile voastre care doriți, e bine. E bine. Da. Eu vă mulțumesc pentru că e deosebit de important răspunsul ăsta, feedback-ul ăsta pe care mi-l dați și vă mulțumesc pentru el. Da. Haideți să Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvim și mai mărită fără de asemănare decât serafinii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Bun.